Cred că nu mai există nimeni care să nu fie auzit de jocul Minecraft. De fapt, Minecraft a încetat de mult să mai fie un simplu joc. Notch, creatorul său, a devenit dintr-un programator anonim un adevărat superstar al industriei jocurilor video. Comunitatea Minecraft este probabil una dintre cele mai active la momentul de față, producând neîncetat moduri, filmulețe sau seriale întregi bazate pe el. După ce te-ai desmeticit și ți-ai dat seama că lumea în care trăiești nu e chiar atât de lipsită de pericole, pe cât credeai, te mobilizezi, începi să dobori copaci. Transform lemnul rezultat în scânduri prin interfața simplă de crafting a jocului. Iei câteva scânduri și le transformi în bețe, iar în scurt timp ești mândrul posesor al unor unelte rudimentare din lemn, un topor, un turnăcop și o lopată. După ce faci rost de niște piatră, cu ajutorul târnocopului îți faci uneltele de piatră care sunt mai rezistente. Găsești în sfârșit minereu de cărbune și combinându-l cu bețele îți faci niște torțe care să-ți lumineze nopțile. Cu pământul pe care l-ai adunat în inventar îți construiești o cocioabă, primitivă, e adevărat, dar mult mai comodă și mai încăpătoare decât groapa în care ai stat ascuns cu o seară în urmă. Soarele apune din nou, dar deja te simți mai bine. Da, scheleții, creeperii și zombie iar îți bat în pereți, dar acum ai o săbiuță cu care să te aperi. Eu sunt Proto și acesta a fost un mic review al jocului Minecraft, special creat pentru gamingtv.ro și jocuri sms.ro. Pentru alte detalii vizitați forum.gamingtv.ro. La revedere!